Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Voi face astăzi previziunile pentru ziua de vibrație 19, să vedem cu ce ne mai încântă energia. Am spus încântă pentru că 19 este arcana soarelui. Luați tare mult de aici lucrurile care rezonează cu voi și care vi se aplică, ce nu, lăsați deoparte. Vă mulțumesc în primul rând tuturor celor care faceți parte din comunitate. Mi-a fost tare dor de voi. Mă bucur mult că sunteți aici, că sunteți bine. Iar dacă ești aici pentru prima dată și rezonezi cu mesajele, te invit să te abonezi și să apreciezi acest clip. Să vedem ce ne aduce această zi. Este una cu multă energie. Soarele de obicei aduce reușită, aduce viață, entuziasm. Este și guvernatorul leului care ne oferă indicii despre bucurie, despre copii, despre iubire, dragoste. Este o zi cu voie bună. Reversul medaliei, când vorbim despre soare, poate fi și acela că nu stă la discuții, pârjolește, arde. Este și o frecvență cu orgoliu aici. Calea mea sau nicio cale, poate fi și așa. Să fiți voi vigilenți, pentru că puteți simți de la distanță când lucrurile poate nu iau o turnură favorabilă pentru voi. Avem aceleași tranzite în vigoare, avem și o discuție mai aprinsă între Mercur, care este în Leu, iată, în semnul de domiciliu al Soarelui, și Uranus, care este în Taur. Uranus în Taur care schimbă modalitatea prin care noi ne raportăm la calitatea vieții noastre, care ne împinge să ieșim din zona de confort, care ne poate dezechilibra la nivel financiar sau ne poate îmbogăți. Orice ar însemna îmbogăți pentru fiecare dintre noi. Uranus aici vine cu inovație, vine cu chestii pe care le putem prelua din rețele mari de oameni sau din internet, vine cu încărcătură electrică. Să aveți grijă la scurt-circuite de tot felul, la prize, la lucruri care se încing, orice ține de aparatură, inclusiv la pană de curent. Să nu vă cadă curentul. Aveți grijă la ce țineți în priză, cum țineți, pentru că este foarte bizar. Cât am fost plecată, am un telefon pe care îl folosesc strict în casă pentru diverse chestii. Nu-l țin conectat cu niciun SIM și s-a închis, evident. Dacă am fost plecată, nu l-am încărcat. Când l-am repornit și l-am încărcat, îmi arată că suntem pe data de 11, acum că este ora 23:38, ceva de genul era acum 2 minute. Deci întreruperea de la curentul electric se joacă cu spațiul și cu timpul. Softul este actualizat, el dacă nu a fost încărcat, nu a fost conectat la Wi-Fi. Acest lucru ne spune că noi, dacă ne retragem din mediile sociale, din mediile de socializare, de pe online, dacă ne retragem în natură, dacă ne retragem în colțul nostru de liniște, de rai pe care ni-l facem, ieșim din spațiu și din timp și putem fenta, putem îndoi timpul, putem fi magicieni. Nu ne mai bazăm pe timp și mă gândeam chiar de foarte multe ori să nu mai fac citirile de așa natură încât să fie datate, ci mai degrabă energia zilnică, așa cum o simt eu. Asta ne ține prinși într-o roată și într-o predispoziție de executare a inevitabilului. În timp ce dacă ieșim din acest ciclu repetitiv, spațiu și timp, s-ar putea să fim șocați de câtă magie poate exista în lumea asta și de cât de puternici suntem noi, atât la nivel mental cât și la nivel emoțional. Așadar, Mercur în discuție cu Uranus pot produce surprize care să fie bune, pe de-o parte, pentru că leul aduce bucurie. Chiar dacă este aspectul tensionat, poate, spre exemplu, cineva, nu știu, anulează o întâlnire pe care o aveți voi și nu mai mergeți acolo pentru că nu trebuia, știți că nu există coincidențe. În loc de ceea ce trebuia să faceți, mergeți în altă parte de unde, ce să vedeți, mare surpriză mare,
aveți parte de ceva extraordinar de bun. Însă, tensiunea poate veni din rezistența pe care o opuneți voi sau din modalitatea prin care voi veți da valoare lucrului care în principiu vă supără în primă fază. Desigur că acest canal este unul de tarot, eu pot reduce vibrația, o pot coborî, pot vorbi vrute și nevrute, pentru că am văzut că este un curent care a luat amploare foarte mult, însă combin aici și o multitudine de alte instrumente care vă pot ajuta. Mă raportez și la psihologie, și la filosofie, și la literatură și la literatură de specialitate din diverse domenii. Sper să vă fie de ajutor. Așadar, în rest avem aceleași opoziții de ieri. Diferența astăzi o face luna aceasta din Capricorn. Luna a părăsit semnul Săgetătorului, s-a mutat în Capricorn. Este o lună tradițională, ne poate ajuta la nivel de subconștient să ne reglăm puțin mintea, frecvența pe care suntem, să fim mai serioși, mai organizați, mai asumați și mai responsabili în toate chestiunile pe care noi le-am putea face pe parcursul acestei zile, dar și cât timp va rămâne aici în Capricorn. Capricornul este un semn care în aparență este rece, dar fără arhetipul Capricornului noi nu am putea executa pașii aceștia ai traiului. N-am putea face lucrurile pentru că am pica într-o notă poate foarte melancolică sau am fi timizi, în timp ce Capricornul își asumă. Așadar, astăzi este o nevoie de responsabilitate, să vă asumați viața, cuvintele, gândurile, pentru că ele pot genera emoții foarte puternice care duc către materializarea lucrurilor pe care vi le doriți sau pe care nu vi le doriți. Este o zi unică, ca toate celelalte de altfel. Ce ne ajută? Uite, fertilitate. Și avem semnul leului aici, un pepene. Este hidratant, deci este o energie din nou a apei care ne ajută în vremurile acestea toride. Și doar ce vedem toate temperaturile cu care se confruntă aproape toată Europa. Deci este nevoie de apă pentru a îmblânzi acea energie de foc a leului, unde Mercur se va regăsi când va avea dialogul tensionat cu Uranus. Asta înseamnă că fără apă nu putem rezolva lucrurile, fără a pune un pic de suflet. Să facem lucrurile conștient. Avem numărul 29, care ni-l dă pe 11, iar 11 este întuneric și lumină. Este cumva o cale de mijloc pe care trebuie să o găsim, să spun așa. Foarte interesant, mai avem aici un simbol, uite, este o intervenție cumva divină. Poate ce vă supără astăzi și vă declanșează o emoție puternică, are un sens în spate, profund, în planul subtil, pe care s-ar putea să-l scăpați din vedere. Să fiți atenți. Și longevitate, niște lucruri care pot începe, mai ales că se pregătește și Marte să intre în Gemeni. Marte în Gemeni ne scoate din casă, ne pune în contact cu oamenii, ne ajută să gândim, să comunicăm, să facem tranzacții, să ducem la bun sfârșit acțiunile, dar ne poate îndemna și către superficialitate și către a nu merge în adâncul problemei, a nu găsi rădăcina. Aici vă dau un exemplu. Tratăm simptomele fără a descoperi cauza. Cam despre asta este vorba în această zi. Îl avem desigur aici și pe Mărețul Soare și avem un semn al Scorpionului care pare a fi pe axa cunoașterii aici. Puteți descoperi niște secrete sau puteți simți în adâncul sufletului vostru, înainte să faceți ceva, adevărul. Puteți simți, vă puteți baza pe intuiția voastră, vă puteți ghida după ceea ce simțiți. Știți expresia, mi s-a făcut pielea de găină? Da, pentru că părul este extensia sistemului nervos prin care noi simțim
încă de la depărtare pericolul sau o emoție puternică. Scorpionul aici poate fi și descoperire, o mare revelație, să vă convingeți de ceva, să vi se răstoarne puțin o impresie, un gând pe care l-ați avut, să aveți un mic șoc, dar care are acest scop de a vă revela adevărul, de a nu vă mai îndoi de ceva sau de a vă trezi cumva la realitate în cazul în care ați pariat greșit pe cineva. Cineva își poate arăta aici adevărata față sau pur și simplu astăzi tu vei vedea adevărata față a cuiva sau vei avea clar vălul ridicat de pe ochi. Vei ști cu siguranță. Este acea clar știință înnăscută. Pot fi ceva drumuri pe distanțe scurte, pot fi chestiuni care au legătură cu neamul tău, cu frații, cu familia extinsă, comunitatea, cartierul, vecinii, niște chestiuni legale aici, poate fi ceva care are legătură cu altă civilizație, cu planul internațional, care să te deranjeze, fiecare după cum are în acest moment interesul. Leul și Scorpionul când se întâlnesc într-o vibrație negativă, provoacă dramă și traumă. Într-o vibrație pozitivă aduc transformare, regenerare și bucurie. Și aici ține de fiecare om în parte cum va vedea problema astăzi sau situațiile. Orice este posibil. Orice. Mai avem aici o oră 4 și 10, să spunem, 16 și 10. Uite, un șoc pentru că am avea turnul și roata destinului, o șansă neașteptată, pur și simplu. Și da, și Mercur și Uranus vorbesc despre același lucru. N-am apucat să vorbesc nici despre Lilith în balanță. Lilith aici în balanță și cu Neptun în perioada de retrogradare pot aduce ceva furtuni și ați văzut că se tot întâmplă. N-aș pleca în croaziere în următoarea perioadă pentru că se pot produce fel și fel de furtuni puternice pe mare, uragane în ocean și așa mai departe. Dincolo de relații. Da, sunt zguduite relațiile și suntem cu nodul sud karmic pe balanță, care ne vorbește despre relații, despre diplomație, despre alianțe, dar și despre capacitatea noastră de a echilibra mentalul cu emoționalul. Și aici, sigur că Lilith la un moment dat va face conjuncție cu nodul sud și ceea ce nu mai merge se poate dezbina. Poate cu mai multă ușurință acum. Să vedem. Avem 8 de bâte. Ești destinatarul. Primești un colet surpriză. Ceva vine către tine și este puternic. Uite și turnul. Vezi? Ceva neașteptat. Pot fi niște bani. Pot fi niște bani. Sigur, ceva care te pune pe drum. Este o șansă, este o conștientizare pentru mulți dintre voi, este un sentiment. Uite, te convingi de ceva anume, ți se ridică vălul de pe ochi, pentru că aici este 7 de bâte. Hai să vedem. Dacă ne uităm la energie din perspectiva relațiilor, aici ești singur, cineva s-ar putea să îți răstoarne în următoarea perioadă întreaga lume. Aici să fie vorba despre Uranus în Taur care te șochează. În timp ce tu ești într-o deplasare, în timp ce tu faci ceva anume, apare cineva care dă buzna, pur și simplu. A da buzna acesta poate însemna tu nu te așteptai, erai liniștit pe barca ta, erai liniștit la umbra ta și apare cineva care îți atrage atenția și care stârnește în tine bucurie, trăire intensă, emoție. Poate fi vorba, dacă ești singur, despre cineva din comunitatea ta, de asemenea, dar și cineva care să apară prin intermediul unei deplasări. Mai poate fi cineva care nu este de aceeași naționalitate cu tine sau care este de aceeași naționalitate cu tine, dar nu trăiește în aceeași țară cu tine. Cei care sunteți în relații deja formate, aici se repară o pierdere, recuperați ceva. Fie timp, veți avea timp împreună, unul pentru celălalt,
voi pentru familie, partenerul vostru de viață pentru familie, fie ați căutat să investiți în ceva, în pământ, în terenuri, într-o casă, într-o mașină și puteți rezolva niște lucruri, fie ați avut niște impedimente recent care au avut legătură cu circuitele prin casă, cu chestii, reparații, renovări, pentru că pământul despre asta vorbește, fie pur și simplu la nivel de supraviețuire, v-a fost greu în ultima perioadă și uite că există aici această mână salvatoare care este practic capacitatea din noi de a ne pune în mișcare și de a face ceva. Se poate întâmpla ceva de bine, se poate întâmpla ceva benefic aici pentru voi, pentru că unul dintre voi a pus foarte mult efort sau pentru că amândoi cumva, vedeți acum, curcubeul. După ploaie iese curcubeul și voi îl vedeți, vă îndreptați către acest lucru. Puteți primi o vizită în casă neașteptată, dar care va duce niște vești importante. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, unii dintre voi fie aflați că persoanele de care v-ați despărțit au pornit într-o nouă aventură, relație, căsnicie, au cunoscut pe cineva și asta vă poate înfuria puțin, fie sunteți blocați în acest moment și dintr-o dată descoperiți că persoana respectivă, chiar dacă nu vi se adresează vouă direct, face niște chestii ca să vă atragă atenția și veți simți, veți ști, nu va fi doar imaginația voastră acolo, fie este vorba despre o acțiune clară a fostului partener, a fostei partenere, dar care vă are pe voi ca subiect principal. Deci va încerca să facă această persoană ceva. Persoanele la care vă gândiți voi acum, cel puțin o parte dintre ele, sunt foarte înverșunate și determinate și poate fi această lună în Capricorn care îi motivează să își asume un rol, responsabilitatea, ceva anume. Este o energie matură, să spunem. În zona planului material, unii dintre voi așteptați ceva, dar vi se întâmplă altceva și este mult mai bun. Poate fi vorba despre faptul că vă orientați către un nou loc de muncă, dar către un angajator și angajatorul respectiv vă refuză pentru că altceva mai bun este acolo pentru voi și este clar concret. Poate fi vorba despre faptul că vă recuperați o datorie, un bun, ceva ce vi se cuvine, un lucru pentru care ați luptat foarte mult timp. Poate fi vorba despre ceva la nivel onorific, despre un titlu pe care acum îl vedeți pus negru pe alb, pe o diplomă, pe un certificat. Poate fi vorba despre reușită, despre niște acte care au legătură cu casa voastră, dar ceva care v-a produs mult stres anterior. Mai poate fi vorba aici despre faptul că unii dintre voi s-ar putea să vreți să vă dați demisia pentru a merge pe cont propriu sau pentru altă oportunitate care nu apare, dar este un impuls imatur. Ideea este că luna din Capricorn reprezintă luna în sine, subconștientul nostru și astăzi subconștientul nostru se poartă mai matur. Adică este ca și când am avea un veghetor, ceva în sinea noastră ne spune să stăm liniștiți, să fim mai calmi, să avem abordări mai realiste. Și veți vedea că dacă veți zăbovi puțin, dacă vă mușcați limba înainte să spuneți ceva sau vă ciupiți sau, nu știu, nu acționați din prima așa pe impuls, vine o șansă pentru voi aici. Sigur că poate fi o cerere în căsătorie de nicăieri venită, fie o declarație de nicăieri, o comunicare, ceva, un mesaj, un mail, orice de nicăieri. Deci ceva care vă va surprinde pe unii dintre voi maxim. În zona planului medical, atenție la supărări, atenție la stomac, atenție la microbiom și voi repeta acest lucru de fiecare dată. Există dovezi, toate lucrurile, până și imunitatea, pleacă de acolo din microbiom. Și atenție la conflictele emoționale pentru că aproape toată omenirea poartă traume ancestrale. Vedeți, are în cap rădăcinile care sunt ale neamului. Este greu de înțeles, știu asta, dar puteți parcurge acum o vindecare. Puteți
face ceva bun pentru sufletul vostru. Ce ați făcut bun astăzi pentru voi? Să nu râdeți când vă spun, dar mi-am pus într-o cască, pentru că era și fetița mea pe aici, trebuia să comunic și cu ea, genericul de la Telecinemateca. Așa am călcat și eram pe valuri plutind, dar a fost pentru sufletul meu, pentru că m-a purtat înapoi în timp, în liniște, în bucurie, în copilărie. Pentru cei care nu sunt din țara noastră, știu că va fi greu de înțeles. Cavalerul de cupe, uite, vești surprinzătoare care vă bucură sufletul. Pot fi declarații de iubire, pot fi vești pe care le aflați în legătură cu cineva sau despre cineva și relația sa de iubire. Pot fi vești care vi se adresează. Aici sunt sentimente pentru voi, din partea oamenilor din jurul vostru. Regele de cupe, cineva crește, cineva se maturizează, cineva își asumă aici o responsabilitate. Sunt niște sentimente, sunt niște trăiri, sunt niște șanse care cresc din ce în ce mai mult. Te apropii din ce în ce mai mult de o manifestare, de o împlinire, de o desăvârșire, de ceva pentru care ai luptat mult, de ceva în care ai pus foarte multă energie, timp, poate bani. Cavalerul de monede. Ideea este să iei lucrurile pas cu pas, pentru că Uranus va dezechilibra un pic energia acolo. Uite, cavalerul acesta de monede ridică asul. Deci asul acesta este pentru tine și ți se spune nu te grăbi. Ai șansa ta. Lucrurile se întâmplă pentru tine. Poate nu le vezi sau poate va trebui să ai un pic de răbdare. Ideea este că în curând poți afla ceva, poți desluși ceva, poți manifesta ceva, poți rezolva ceva. Poate fi un proces, poate fi o casă. Este o reușită, este ceva ce tu îți dorești. Ți se îndeplinește ceva. Și uite, am un spânzurat în poziție întoarsă, se deblochează niște drumuri, se deblochează niște demersuri, se deblochează șansa, se sparge un ghinion aici. A venit timpul, treci peste niște piedici. Și aici este pajul de cupe întors. Nu este nevoie să te mai simți neputincios. Pajul de cupe, în esență, este un copil. Fie vei reuși să faci ceva pentru un copil, fie vei respira ușurat dacă te îngrijorai pentru un copil. Copilul se eliberează de niște lucruri, fie cineva se maturizează, nu se mai poartă ca un copil sau ceva mic devine ceva foarte mare, sau cineva pur și simplu își asumă, uite, de la paj la cavaler și apoi la rege. Ceva crește foarte mult, ai depășit o etapă, faci un salt, treci la următoarea etapă, este next level. Next level. Și asul de cupe și-a apărut întors. Nu trebuie să te îndoiești. Asta îți spune asul ăsta de cupe întors. Nu trebuie să te îndoiești. Unii dintre voi trebuie să lăsați în spate gândurile care au legătură cu o veche iubire. Pur și simplu trebuie să vă dezlegați de ceva ce nu mai merge. Nu mai merge. De cineva la care vă tot gândiți cum ar fi fost dacă mă iubește, dacă nu mă iubește. Trebuie lăsat capitolul acela acolo unde s-a scris sfârșit. Pentru alții dintre voi, neașteptat vine această manifestare. Unii dintre voi puneți aici o rezistență, exact cum am spus. Vă este teamă de ceva. Faceți un pas. Faceți un pas. Mai poate fi vorba despre faptul că nu știu pe cine iubesc. Eu pe cine iubesc. Pentru că sunt doi oameni aici la care dintre ei mă gândesc mai mult. Unul este mai stabil, unul este peste gard sau unul este în gândurile mele, ce fac. Și energia îți spune că alegerea este la tine și că de îndată ce pur și simplu îți asumi, lucrurile se clarifică. Că ai forța să iei această decizie la care te gândești. Avem un cadou, ca și ieri, cadoul de la univers. Să știți că datele sunt corelate. Conjuncția despre care v-am vorbit ieri a mai avut loc acum 82-84 de ani, ceva de genul acesta.
cam prin 1942, așa, când s-a dat startul unei alte direcții în omenire, când s-a schimbat polul de putere. Deci, unde voi vă simțeați neputincioși înainte, acum puteți câștiga. Nu trebuie să intrați în conflict, ca să nu zic război cu nimeni. Nu mai trebuie să luptați. Sau dacă sunteți agitați, prinși într-o poveste, să fiți atenți, pentru că vorbesc aici prin prisma istoriei citite, pentru că alta n-am avut la îndemână. Țara din care fac eu parte, deși a fost de partea învingătoare a baricadei, a fost declarată învinsă. Deci, atenție la aceste lucruri, să vedeți ce este mai important, porumbelul din mână sau cioara de pe gard, conform proverbului. Să nu vreți să faceți o schimbare, dar care este în dezavantajul vostru, gândiți-vă bine înainte, pentru că nu înseamnă că schimbarea aceea nu e bună, din contră, veți ști, dar trebuie să vă gândiți. Și uite, avem aici încrederea că reușim. Știți că mie nu-mi place cuvântul speranță. Încrederea. Cine nu are încredere nu reușește. Cine nu are încredere se deconectează, intră în depresie, devine o carcasă goală, pur și simplu o carcasă. Corpul devine o carcasă și foarte mulți oameni au ajuns așa. Furie. Uite, ceva pentru care ai luptat, ceva ce te-a supărat înainte se calmează, se liniștește, aplanezi un conflict. Se petrece o schimbare care are legătură cu o supărare de-a ta din momentul ăsta, cu ceva ce te-a supărat în trecut. Se schimbă ceva. Și casa. Intervine ceva stabil în viața ta, poate rezolvi niște acte oficiale, poate fi vorba despre a-ți găsi locul, un nou loc, și de muncă, dar și lângă cineva anume. În sfârșit știu unde e acasă, în sfârșit știu cărui loc aparțin. Îți găsești locul. Foarte bună energia. La nivel medical, atenție să nu vă purtați ca niște copii, să poftiți la lucruri pe care nu ar trebui să le mâncați, pentru că orice tentativă de a ocoli regulile s-ar putea să nu vă facă bine în corpul fizic. Atenție la hidratare, vă puteți ajuta de sare. Pentru asta, atenție la durerile de cap, nu le ignorați. Aici, unii dintre voi ignorați niște simptome și atunci ar fi bine să fiți atenți la ce vi se întâmplă. Pentru unii, veștile pe care le primiți în primă fază vă pot stârni niște reacții, sau o vizită pe care o primiți, dar ele au acest rol foarte important să vă împingă pe voi să faceți un pas înainte către o direcție foarte bună. Dacă vă vizitează cineva, 7 de bâte aici spune că fie nu prea vă convine sau n-ați prea avea acești oaspeți sau că vă certați. Este o situație neplăcută acolo. Dar dacă voi priviți problema delicat și altfel decât ați face în mod normal, lucrurile se liniștesc, își găsesc soluție. Aici pot fi niște bani, puteți merge la o zi de naștere, la un eveniment important, de proporții mare, poate fi o invitație undeva, poate fi o vacanță, un concediu, un nou loc de muncă. Este stabilitate aici. Atenție la sângerări și la tăieturi. Pentru cei care vă știți cu provocări, cu coagulare și așa mai departe. Talismanele. Uite, se repetă tema ancorei. Ceva stabil care vă bucură sufletul și este ceva de suflet, ceva ce vă place. Poate fi o relație, poate fi o confirmare, poate fi un om pe care să-l cunoașteți, poate fi un nou loc de muncă, ceva ce vă bucură sufletul. Post-scriptum, te iubesc, poate fi o revenire, poate fi
această zi care vă stresează pe voi puțin, pentru că nu știți dacă cineva are sentimente pentru voi. Aici sunt sentimente care nu s-au schimbat, care pot să rămână o perioadă necomunicate pentru că cineva se poartă imatur. Aici trebuie înlocuit artificialul cu naturalul. Aveți grijă la lucrurile pe care le purtați sau aveți nevoie de lucruri care țin de plante. Mai poate fi vorba despre faptul că, într-adevăr, cineva ajunge la maturitate sau de o problemă care se rezolvă în toamnă. Uite, veți fi vedete. Sunteți în văzul cuiva, cineva vă urmărește, nu în sensul negativ, cineva este cu ochii pe voi, sau cel puțin mental, se întreabă ce mai faci. Cineva chiar își alocă din energie și o îndreaptă către tine și este o energie a curcubeului, este o energie a binelui, indiferent de cum stau lucrurile în viața reală. Poate fi aici o invitație undeva, o ofertă de nou loc de muncă, o nouă casă sau o veste bună pe care o primești. Aici acest talisman spune următorul lucru. Prin aceeași modalitate de a face lucrurile, nu poți să obții un deznodământ nou, deci trebuie să schimbi ceva la tine și trebuie să renunți la această rezistență. Pur și simplu să te gândești așa, 1 minut, 2, 3, măi, ce fac greșit, unde repet un tipar. Niște acte oficiale sau ceva care devine oficial, uite, o prescripție, o rețetă, atenție la simptome. Pentru că noi tratăm simptomele, dar cauzele sunt emoționale. V-am mai spus despre Dr. Hammer. Uite, din nou se repetă spânzuratul. Vedeți, se eliberează un blocaj. Vă ajută energia, sufletul vostru, eul vostru supraconștient să vedeți lucrurile dintr-o altă perspectivă, dintr-o lumină diferită. Trebuie doar să le vedeți voi. Mitul cenușăresei. Ceva va fi limpede, precum cristalul. Noroc. Peștele înseamnă noroc, prosperitate, bani. O veste bună. Uite, se deblochează ceva, vedeți? Ce vă doreați voi și între voi o notă muzicală, bucurie. Vă aliniați, aceeași frecvență. Sunteți cererea și oferta, ceva de genul acesta. Folosiți-vă intuiția. Va fi o zi a lucrului cu sinele, cu intuiția. Avem un berbec aici, clar începuturi. Ieri am avut acea carte care indica acest lucru. În berbec avem nodul nord. Nodul nord îți va arăta ce este bine pentru tine, ca individ, ca om, independent, autonom. Și inițialele sunt L, W și Q, ceva care curge sau care este penetrabil. Atenție la inundații, la scurgeri, la umiditate, atenție la intestinul permeabil. Aici este un lup, cineva preia frâul. Veți avea o situație care vă pune pe un drum care trebuie străbătut și un drum pe care trebuie acum să vi-l asumați. Poate sunteți timizi, poate nu erați convinși, dar la drum, porniți la drum. Și mai este lupul care are un partener, lupul care îi hrănește pe ceilalți care au nevoie de el, pe cei bătrâni din haită. Lupul este un simbol puternic, să știți. Poate fi și singuratic, dar în principiu vă găsiți locul. Eu vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o zi superbă, minunată, să aveți grijă de voi, să fiți sănătoși și iubiți. Să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!